Sunt Iuliana Alexa, redactor și psihologii, revista care te ajută să trăiești mai bine și mai împlinit. Dacă de pe coperta Psihologiei îți zâmbește Cameron Diaz, atunci știi că a apărut numărul de iulie-august al revistei Psihologii. Este un număr dedicat vacanței, așadar vorbim despre cuplu și cum să reinventăm relația prin gesturi senzuale și schimbarea contextului. Îți spunem care sunt cele mai interesante bestselleruri de luat la plajă și care sunt mecanismele inconștiente care ne fac să preferăm romanele polițiste și intriga lor seductivă. Apoi vorbim despre copii, copilărie și felul cum fiii și fiicele noastre se maturizează într-o tabără. Pentru bărbați, ceva special. De unde vine dorința de a fi tată? Dacă pentru femei maternitatea e ceva imperativ, pentru bărbați motivațiile sunt altele, care află din psihologii. Dosarul acestei luni e despre tine. Iubirea de sine și narcisismul sănătos sunt cheia pentru a te simți bine în propria piele, chiar și când lucrurile îți merg prost sau te-ai îngrășat vreo 5 kg. Fă testul din revistă și află cât de mult te iubești. Citește și interviul cu Jacques Salomé, care îți spune cât este necesar să te iubești pentru a putea iubi. Sunt Iuliana Alexa, bucură-te de psihologii, împlinește-ți viața.